Much love for my man Lior. Keep rocking them beats and getting hotties on the floor. And much love for my man Danny Boy. Ever since you came in my life, you helped bring me joy. And much love for my man Grand Mixer Mux for taking me off the street mixing with the thugs. And much love for my man Be Real. I'm glad you got rid of that steel. And much love for my man Sandor. The crew's rolling thicker than some London fog. And much love for my man Steve-O. I trust him with my life. Salut, sunt Adi Șpiac. Anul acesta împreună cu Andrei Sava am reușit să terminăm campionatul național pe locul 1, să ieșim campion național. A fost un sezon foarte reușit pentru noi. Am avut 4 podiumuri și un loc 4 din 5 concursuri. Astăzi vreau să vă povestesc puțin despre ultima etapă desfășurată în Delta Dunării, unde ne-am clasat pe locul 3, practic etapa care ne-a propulsat pe poziția de campion național. Ultima etapă, Cupa Delta Spinning, a adunat la start numai puțin de 56 de echipaje. A fost un concurs deosebit, s-a prins extraordinar de mult pește, nu cred că se aștepta nimeni la lucrul acesta. Nu numai că s-au prins multe știuci, dar s-au prins foarte multe știuci mari. Au fost medii incredibile pentru un concurs desfășurat pe o apă publică, pe natural. S-au prins, cred că, în ambele manșe. Locurile întâi au avut medii de 67 de centimetri din 10 știuci. Incredibil. Ha? Vreau să trec puțin în revistă cum am abordat concursul acesta. Era un concurs foarte important pentru noi, era concursul în care se determina lotul național, pozițiile exacte în lot și mai ales campionii naționali. Așadar, trebuia să avem o clasare bună și la acest concurs. Ca o noutate, concursurile în Delta beneficiază de 2 zile de antrenament versus una. Și am încercat să profităm la maxim de cele 2 zile, să vedem cât mai multe din lacurile care intrau în sector. Și am mizat pe o singură chestie. Cu 2 săptămâni înainte fusese o furtună, o mare parte din lacuri s-au tulburat și atunci strategia noastră la antrenament era să găsim cât mai multe zone cu apă care se limpezea și care aveau și vegetație submersă cât de cât consistentă. Evident, odată identificate zonele astea, ideea era să prindem și știuci și să vedem cam ce talie de știuci există în locul respectiv. Cam fiecare dintre lacurile pe care am intrat și pe care le-am verificat în antrenamente, cam pe fiecare am identificat o zonă productivă, o zonă cu apă limpede, o zonă care ținea știuci. Așadar, rămânea de văzut unde vom începe în prima zi. Pe Onofrei reușisem să prind și cea mai mare știucă a zilei, o știucă de 73-74 de centimetri, urmată de încă una de 68, așadar, deși e un lac foarte mic, dacă urma să tragem un număr bun de plecare, să plecăm printre primii, am decis cu Andrei că vom merge pe Onofrei. La start însă lucrurile s-au schimbat puțin, am tras numărul 43 de plecare, ceea ce era ok, fiindcă a doua zi urma să plecăm printre primii și am decis să mergem pe Isac. Isacul e de departe cel mai mare lac din sectorul de concurs și eram convins că ține știucă mare, am prins mai multe știuci peste 60 la antrenamente acolo, așadar în prima zi am început pe Isac. Și pe Uzlina, la antrenamente am avut chiar finalul antrenamentului am avut o serie în care am prins foarte multe știuci pe Uzlina, dar la fel era apa ceva mai mică, e un lac ceva mai mic și aveam încredere mai mare că putem prinde știuci mai multe și mai mari pe Isac. O să revenim și la Uzlina pe final. Bun, o să vă spun puțin de cum am pescuit. În prima zi am finalizat pe locul 8 în manșă.
am avut o medie de 64,2 cm, au fost foarte strânse mediile, 4-5 cm te puteau propulsa câteva locuri bune. Și o să vă povestesc puțin despre nălucile și echipamentul pe care l-am folosit. În a doua zi am ieșit pe locul 4 sau 5 în manșă, am avut o medie apropiată, 636 de cm, o medie foarte bună ținând cont de presiunea care exista deja pe știuci. Și în ultimele minute din a doua manșă am reușit să prindem o știucă de peste 70 de cm, de 73 de cm, care ne-a ajutat enorm media și ne-a propulsat pe locul 3 la finalul concursului. Dar să revenim la năluci și echipament. În Delta, 90% dintre pești i-am prins cu această lansetă și mulinetă. E vorba de un Phoenix M1 Custom Asava, echipat cu o mulinetă Shimano Twin Power 2500 și cu un fir textil Power Pro de 0,15 mm. De ce am folosit echipament de spinning? E simplu, fiindcă în cazul acesta, năluca câștigătoare a fost oscilanta. În Delta, cele mai multe știuci le-am prins la această oscilantă, o oscilantă de la Teleanu, de 18 grame. Am și modelul pe auriu și am pescuit cu oscilanta respectivă pe Isaac, cel mai mult, unde era apa și ceva mai adânc, că cu varianta de 18 grame. Pe lacurile unde pescuiam în apă de 20-30 de cm, da, se prindeau știuci de peste 70 de cm în ape așa de mici. Am folosit oscilante mai ușoare, inclusiv asta în varianta de 3 la greutatea de 13 grame. Astea, practic, le mulineam liniar cu mici pompaje din vârful lansetei, cât să nu rămână vegetație adunată pe triple. Aveam foarte puține rateuri la oscilante, cred că am scăpat o singură știucă în toate zilele de concurs. Andrei a avut și a prins inclusiv pe jerpeituri, încercam tot timpul când pescuiam într-o zonă nouă, schimbam locul, încercam să alternăm nălucile. În mare parte am pescuit amândoi la oscilante, dar existau momente în care, eu știu, aveam un atac sau ratai, când era foarte bine să schimbi. Și atunci Andrei a pus un jerpeit și a prins și la o culoare de biban, ăsta e un Fire Tiger, nu știu dacă exact la culoarea asta a prins, o să vedeți pe filmare. O altă nălucă care a funcționat la antrenamente, dar cu care nu am prea insistat în concurs, a fost gumele. Gumele, după cum vedeți, doar armate pe cârlige offset, nelestate, în ape de 20-30 de cm, funcționau perfect. Ce mai făceam, dar vom publica și un tutorial pe tema asta, le puneam și o triplă în coadă, ca să creștem rata peștilor înțepați. Am folosit în special culori destul de vizibile, apa era ușor pușcată și năluca și ansamblu care ne-a dus ultima și cea mai mare știucă din a doua zi. E practic o lansetă Shimano Zodias. După cum știți, sunt un mare fan Shimano Zodias, am 3 lansete deja în dotare, cred că urmează și a patra. Asta este o lansetă de bait casting, heavy, până în 42 de grame, lungime 7,2 picioare, undeva la 2,20 m. Îmi place foarte mult la tipul ăsta de lansetă, că îmi permite să execut lanseuri lungi și să controlez foarte bine peștii. Și are un vârf destul de permisiv. Ea e echipată cu o mulinetă Kronark MGL High Gear. E
ultimul aspect, respectiv high gear, e foarte important. Pescuind în ape așa de mici, aveam nevoie să și cu năluci pe care aveam nevoie să le pescuim rapid, mulnetele high gear făceau pescuitul mult mai confortabil. O să vă spun și la ce am prins cea mai mare știucă. Ea a venit la un spinnerbait. Cum vedeți, am modificat paleta, un spinnerbait fluo, o paletă modificată mare. Astea au fost genul de spinnerbait pe care, care am reușit, pe cum vedeți, palete mari, cu care am reușit să prindem pești în ape destul de mici. Se agățau mai puțin de ce le foloseam. De multe ori, nu știu, eram în zone unde vegetația era ceva mai pronunțată, lingura se agăța destul de des și atunci treceam spre spinnerbait. Așa am făcut și la ultima știucă și a fost o decizie super inspirată. Andrei a pescuit exclusiv la baitcasting, a folosit și el un Kronark MGL High Gear pe un băț ca 2 până în 21 de grame, fir sufix Rapinova 0,20 mm grosime, năluci, după cum v-am spus, oscilantele au fost cheia în acest concurs. Una peste alta, e foarte greu să mergi în delta și să nu funcționeze oscilanta. De cele mai multe ori, inclusiv la concursul desfășurat în vară, spinnerbait-urile și oscilantele au fost cele mai productive năluci pentru noi. Mai vreau să menționez o singură chestie și anume echipamentul de spinning. De ce am folosit un echipament de spinning pe deși de obicei pescuiesc cu bait casting, de ce spinning și de ce spinning la oscilantă? Păi, în primul rând, fiindcă avem de-a face cu năluci, oscilantele pe care le foloseam, de exemplu, genul ăsta de oscilante de 13 grame, sunt oscilante foarte portante, oscilante care opun multă rezistență în momentul în care le lansezi. Echipamentul de spinning îți permite să le lansezi și mai departe, mai ales când ai vântul din față, cum a fost cazul în mai multe zile, și să nu faci peruci, să pescuiești mai confortabil. Un element cheie a fost că la spinning reușeam să lansez ceva mai departe oscilantele și de multe ori aveam atac exact în momentul în care oscilanta cădea pe apă. Adică n-apucam să mulinez și aveam atac și o parte din știucile mari le-am prins în felul acesta. Nu știu dacă se speriau, dacă era o chestie de genul ăsta, dar asta a fost un lucru pe care l-am observat și în mod clar distanța de lansare pe care o obțineam cu ansamblu de spinning în cazul oscilantelor de genul ăsta ușoare și portante a fost un factor cheie. Cam acesta ar fi rezumatul a ceea ce s-a întâmplat la ultimul concurs. Vă invit în continuare să urmăriți drill-uri și capturi de la ultima etapă din Delta. O să vedeți că sunt două faze pe finalul fiecărei manșe. În manșa întâi, la final, Andrei a prins o știucă în ultimele minute. În manșa a doua am prins eu. Una peste alta a fost un concurs extraordinar. Și urmează Africa de Sud. În Africa de Sud vor fi mondialele la care vom participa în februarie. Vă ținem la curent. Până atunci, numai bine! Still got a lot of love.
girl I love the girl. Still got I love the girl. I love the still girl. Still got I love the girl. Girl I love the girl. Much love for my man Lior. Keep rocking them beats and getting hotties on the floor. And much love for my man Danny Boy. Ever since you came in my life, you helped bring me joy. And much love for my man Grand Mixer Mux for taking me off the street mixing with the thugs. And much love for my man Be Real. I'm glad you got rid of that steel. And much love for my man Sendor. The crew's rolling thicker than some London fog. And much love for my man Steve-O. I trust him with my life and the loop from every show. And much love to my roadie named Justin, cause if anyone steps up I know you're gonna bust him. And much love to my man Scott Ian for being a really down to earth human being. And much love to my man Guy-O, cause every day of the week he's got another fun hoe. And much love to my man Bronx Style. You came to the party, sang and made it worthwhile. And much love to my man Son Doobie. If I need it again, sell the gun back to me. And much love to my man Ralph M's and the Tomahawk Funkster, funky like a dumpster. And much love to my man Caves at Money and the Edge. We're family like Sister Sledge. And much love to my moms and my sister and my niece and everyone out there fighting the beast. And much love to the pioneers, cause now I get paid for rhyming and drinking beers. And much love to the ultra magnetic, cause everybody knows you never got enough credit. Still got a lot of love to give. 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 Tare de insulă. Deci e și 40. Pare a fi ce trebuie, știa. Pare a fi. Nu, zic și eu așa. Dar îi ce trebuie. De obicei.
corăbii. Hai, gata, ia ale de bără. Oh yeah. Dar are 60. S-a mi suferit. Show. And much love to my roadie named Justin, cause if anyone steps up I know you're gonna bust him. And much love to my man Scott Ian for being a really down to earth human being. And much love to my man Guy O, cause every day of the week he's got another fun hoe. And much love to my man Bronx Style, you came to my party, sang and made it worthwhile. And much love to my man Son Doobie, if I need it again sell the gun back to me. And much love to my man Ralph M's and the Tomahawk Funkster, funky like a dumpster. And much love to my man Caves at Money and the Edge, we're family like Sister Sledge. And much love to my moms and my sister and my niece, and everyone out there fighting the beast. And much love to the pioneers, cause now I get paid for rhyming and drinking beers. And much love to the ultra magnetic, cause everybody knows you never got enough credit. I still got a lot of love to give. Much love for my man Lior, keep rocking them beats and getting hotties on the floor. And much love for my man Danny Boy, ever since you came in my life you helped bring me joy. And much love for my man Grand Mixer Marks, for taking me off the street mixing with the thugs. And much love for my man Be Real, I'm glad you got rid of that steel. And much love for my man Sendor, the crew's rolling thicker than some London fog. And much love for my man Steve-O, I trust him with my life and the loop from every show. And much love to my roadie named Justin, cause if anyone steps up I know you're gonna bust him. And much love to my man Scott Ian for being a really down to earth human being. And much love to my man Guy-O, cause every day of the week he's got another fun hoe. And much love to my man Bronx Style, you came to my party, sang and made it worthwhile. And much love to my man Son Doobie, if I need it again sell the gun back to me. And much love to my man Ralph M's and the Tomahawk Funkster, funky like a dumpster. And much love to my man Caves at Money and the Edge, we're family like Sister Sledge. And much love to my moms and my sister and my niece, and everyone out there fighting the beast. And much love to the pioneers, cause now I get paid for rhyming and drinking beers. And much love to the ultra magnetic, cause everybody knows you never got enough credit. Still got a lot of love to give.
I still got a lot of love to give.